ai văzut evoluția leului, Bogdan? Leul, clar, are iarăși aici, vorbim și de, mă rog... Leul sunt, e un cățeluș. E plus minus. Știi faptul că Banca Națională ține cursul în frâu, pentru unii e un lucru pozitiv, iar pentru alții nu neapărat. Dacă ar fi să ne uităm iarăși la zona aceasta de exporturi sau companiile exportatoare, clar ar avea de beneficiat sau ar avea de câștigat mult mai mult în urma unui leu slab. Leul, în momentul de față, astăzi e 4,91, ieri tot în jurul acestei valori și acum o lună la fel. Deci cumva e o zonă clar unde... Da, s-a dus la un moment dat de la un 4,6, 4,7 la un 4,9. Da, pentru că multe voci ale analiștilor au afirmat că trebuia să se ducă mult mai mult și altele în continuare afirmă acest lucru. Estimările clar sunt undeva în jurul zonei de 5 și acum până la urmă avem Banca Națională care clar e un actor foarte important. Ei în permanență pot să acționeze și cumva nimeni nu-și, sau nicio bancă, niciun fond mare nu-și permite să speculeze sau să atace moneda națională, tocmai pentru că banca noastră e destul de bine capitalizată și are resurse pentru a controla acest curs. Eu zic că, până la urmă, sunt și avantaje în a avea o monedă proprie și a avea o bancă națională care poate să controleze propria monedă. Nu cred că sunt numai minusuri la această situație. Și mai ales că și-a întărit și echipa de consilieri, domnul guvernator. Nu, no comment, n-am făcut niciodată politică, nu o să încep acum. Până la urmă e foarte multă polemică aici, așa cum știm. Sunt meciuri pe care eu personal nu le știu. A făcut și BNR-ul știri pe toate televiziunile și pe toate radiourile. Și în sfârșit a avut niște știri date și prezente peste tot. Da, clar, se poate specula foarte mult și se poate comenta foarte mult pe această temă, însă prefer să rămânem în zona cifrelor, în zona piețelor. E clar o zonă în care cel puțin eu mă simt mai confortabil. Deci e încă o perioadă bună să listezi o companie pe bursă? Nu știu dacă ești la curent cu aceste tendințe în ceea ce privește piața în America și acele SPACs sau Special Purpose Acquisition Companies. Sunt acele fonduri, am putea să le spunem, care cumva sunt construite în jurul unei personalități, a unei, știu, a unei persoane care a avut un parcurs foarte bun în zona aceasta corporatistă, foști directori de bănci sau de fonduri de investiții, care pur și simplu decid că își înființează un astfel de fond, de SPEC, acesta neavând niciun fel de obiectiv declarat de la bun început.